lung. Am multe. Am multe, multe. domnul. Okay. Multe, domnul. Multe, domnul Pădure. Multe. Deci, întrebarea mea este, cum ați ajuns cu... Eu am crezut că vreți să vorbim de program. Ăsta e programul meu. Păi nu, spre deosebire de cele două pagini ale dumneavoastră... V-am sugerat... Nu, spre deosebire de două pagini ale de unde dați pensii suplimentare, eu v-am spus Asta e sursa, că în rest sunt gogoși. Domnul Băsescu, în rest nu sunt nicio gogoși. Sunt gogoși. V-am spus că numai din furăciunile din Primăria Capitalei, repet și sunt responsabil pentru ceea ce spun, pot plăti pensii. Eu am spus că dacă 1 octombrie Pădure nu plătește pensii, îmi dau demisia, domnule. Terminăm, n-are rost. E mai ieftin să dau eu demisia și să termin, să mai fac o dată alegeri, decât să stea un mincinos acolo. Domnul Pădure, da? Mai mult vă spun, aș face rău partidului care mă sprijină astăzi, nu? Pentru că după 1 octombrie urmează alegerile generale, nu? Și Pădure, care a mințit, cum mai poate să se prezinte în fața electoratului să spună votați-i pe ai noștri că-s buni? Păi, domnul Pădure, e singura minciună pe care a spus-o Convenția Bucureștenilor, așa că ar intra în lunga listă de minciuni, deci nu vă face nicio problemă. Să discutăm de Convenție acum? Da. Pentru că am înțeles că sunteți aliați cu Convenția și nu discut despre asta. PNL-ul nu fi aliat. Pe mine cine mă sprijină este Partidul Național Liberal. Domnul Pădure, aș vrea să mai spun un lucru și cu asta închei, dându-vă posibilitatea să treceți la capitole care vă convin. Eu vreau, am spus, să discut despre acest program, pentru că deci, eu cred că fiecare are câte ceva. Toată viața, să știți, domnul Băsescu, după părerea mea, poți să ai și 70 de ani. Poți învăța. Categoric. Iar eu vreau să învăț și singurul Dacă vreți să învățați cu adevărat, puteți să vă luați un sfat al bătrânilor, cum mi-am luat și eu. Da. Sunt niște înțelepți și pot să vă învețe anumite lucruri. Pădure, dar primul lucru care o să vă învețe, o să vă spună următorul lucru. Băi, mai termină cu ironiile și cu aroganța. Domnul Pădure. Asta o să vă spună primul lucru, sfatul bătrânilor. Domnul Pădure. Da. Deci eu am deschis vorba de cei 4,7 miliarde luați de la cetățeni ca... Am înțeles. Deci eu v-am dat bilanțul acolo. Da? Eu cred că nici mai puteți să discutați despre asta. 4,7 miliarde. Deja s-a arătat că dumneavoastră mințiți. Plus 1,4 milioane dolari datorii la AVAB. Știți să citiți un bilanț? Deci, foarte bine. Ce scrie aici? Domnul Pădure. Citiți-l dumneavoastră telespectatorilor, că bănuiesc că... Vă spun imediat. Profit. Rezultat brut al exercițiului, 88 de milioane, 855 pe primul an de activitate. Domnul Băsescu, e minciună ce spuneți. Are ștampila administrației financiare. Domnul Pădure, dacă continuați, asta înseamnă deja reintenție. Deci, al societății GEPA SA, la celui... Când ați înființat unitatea? La începutul anului 98. A funcționat 99. După primul an e profit de 90 de miliarde. La fel a avut profit și Fondul Național de Investiții. Dom'le, dar nu mă interesează. Vă rog frumos, dacă știți că a avut profit Fondul Național de Investiții... Sigur, nu l-a anunțat, nu dădea dobânzi de 8% pe lună. Și dacă cumva din Fondul Național de Investiții se va apropia ceva și de dumneavoastră? Doamne ce o să ferește, ziceți? Domnul Pădure, dacă se va apropia un leu... Nu se apropie leu. Nu se apropie leu. Sau... Se va face o apropiere de imagine. În acel moment nu mai candidez. Uitați-vă că astăzi eu am atacat Fondul Național de Investiții și relația Dar dacă eu vă demonstrez anumite lucruri, vă retrageți candidatura? Sigur că da. Haideți să vorbim acum. Stați numai puțin liniștit, că mai am o întrebare. Mai am întrebarea să mă clarificați. Dacă îmi răspundeți la ea, pe urmă trecem la punctul următor. Vă rog. Domnul Pădure, deci... După părerea mea, nu veți putea da pensii de pe la fundații. Asta e părerea dumneavoastră, fiecare e liber la o părere. Nu veți putea cere contribuții ca să se facă. De la cine cereți contribuții? De la cei care au salariu mediu de 1.200.000, 1.300.000 în București? Astea salariile în industria București. De ce nu le-ați mărit salariile, domnul Băsescu? De ce nu le-ați mărit salariile dacă tot plângeți pentru ei astăzi? Pentru că atât se poate plăti și pentru că n-am nicio unitate în industria Bucureștiului. Dar nu, haideți să nu vorbim de industria Bucureștiului, că 1.200.000, 1.700.000 au și oamenii dumneavoastră. Haideți să vedem. Am ceva să vă spun în legătură cu asta. Imediat. Deci aceste surse nu sunt adevărate și dumneavoastră încercați să fraudați alegerile prin minciună. Bine, haideți să vă spun atunci o altă, haideți să vă spun o altă sursă. Domnul Băsescu, vă rog să vă spun o altă sursă, da? Lăsați-mă ați auzit vreodată că turiștii care vin în București ar trebui, potrivit lui Pădure, potrivit ceea ce a promis, că va institui taxa turistică. Ați auzit că
de acolo se pot lua deja 5-6 milioane de dolari, știați? Sunt extraordinar de mulți Și turiști culmea, în știți, București. nu, voi știți câți au fost? să- Știți câți au fost? Da. Câți? Nu, vă ascult Vă cu spun, atenție. 680.000, domnule. Deci, Pe anul 99. Dar stați să vă spun ceva, că la pe lângă... 680.000 comparați cu Budapesta, unde au fost 7 milioane. Nu, greșiți. Asta a fost greșeala, greșeala niște politicienilor taxe, în 10 ani. Mai puneți niște taxe și o să faceți turism în România. Aceasta a fost greșeala politicienilor în 10 ani, că n-au folosit pârghiile și mecanismele economice ale domnului economist Băsescu, așa spuneți că sunteți. Domnule, sunt inginer. Știam. Vă mulțumesc. Deci, dar spuneți totodată că știți să folosiți pârghile, mecanismele, bugetele, Sigur, psalul, eu am malul și probat, altele. am probat. O să vă asta. spun ce ați probat. Vă arăt imediat probat. din realizările dumneavoastră. Sigur că da. Și vă promit. Am probat că am adus în țara asta 2,2 Deci greșeala miliarde de politicienilor... dolari. Da, parcă i-ați adus de acasă. Nu i-am adus de acasă, am găsit formule Deci pe proiecte să iau. Dumneavoastră câți bani ați adus în București, oricare, domnul Pădure? eu am adus 3 milioane de dolari din banii mei de acasă. Din banii mei de acasă. E diferit un pic, nu? Și culmea știți care e? Da. Că mi-am adus înainte să mă fac politician. Nu m-am făcut politician și pe urmă mi-am adus banii. Eu m-am făcut om de afaceri, mi-am făcut banii. Ce s-a făcut cu cei 3 milioane de dolari aduși de dați-mi voie să vă dumneavoastră? vorbesc. Eu mi-am făcut banii întâi, Pădure. mi-am adus banii de acasă și am făcut un magazin pe Calea Dorobanți, crezând în politica guvernării 91-92, unde erați și dumneavoastră, și totul a fost un fiasco. Da. Credeți? Sunteți de acord? Absolut de acord cu Păi și dumneavoastră. atunci de ce îmi dacă spuneți? n-ați reușit, Atunci de ce îmi spuneți că n-am profituri? Vă mulțumesc. Cine are profituri în România? Mulțumesc. Cornetele de înghețată ale dumneavoastră, Sigur poate. că da. Asta. Sigur. Da. Au și Da. sunt mândru că fac o afacere care nu are nimic comun cu activitatea mea. Dar n-ați făcut afacerea asta cumva cum am făcut-o eu 15 ani înainte, să veniți cu banii să-i băgați. Ați fost ministru și v-ați deschis cornetele de înghețată pe urmă. Nu eram ministru, spun eu, nu. eram în opoziție. Nu. 91-92 ați fost ministru, pe urmă v-ați deschis înghețata în opoziție ca parlamentar. Mergeți la Banca Agricolă și vedeți creditul fare pe care l-am rambursat. Spre deosebire de dumneavoastră. Deci dacă dumneavoastră ați obținut de la Banca Agricolă creditul fare, l-ați obținut pentru că erați în opoziție un parlamentar și fost ministru al transportului 91-92. Observați ori eu spun diferit. Domnul Pădure, dumneavoastră ați obținut 1,4 milioane dolari și nu i-ați dat înapoi. Ba da. Eu am luat un credit pentru întreprinderi mici și mijlocii și am dat înapoi. Am înțeles. Da, asta e deosebirea între noi. Și dați-mi voie să termin acum. Deosebirea este alta. Deosebirea este de mărime. Dumneavoastră ați adus 3 milioane de dolari. Deosebirea, dar lăsați-mă să vă arăt unde e deosebirea. Deosebirea dintre noi e de mărime. La dumneavoastră vindeți cornete de înghețată, vă trebuie jumătate de metru, iar la mine e vorba de 1400 de metri pătrați. Domnule, ce pot? Eu atât pot să fac. Atât puteți, cu toate că erați parlamentar, puteți să faceți un pic mai mult atunci, că, mă rog, dar o să vă spun și de celelalte. Vă spun și de Triton. Mie bunul simț mă Vă spun obligă... și de Triton, vă spun și de Vega, pentru că la un moment dat ați declarat că ați vândut acțiunile de acolo. Sunteți de acord cu mine? Categoric. Ați declarat asta în decembrie 96. Că nu administrez societățile. Ați declarat că ați vândut acțiunile. Vedeți declarația mea? Nu, domnul. N-ați declarat asta? Nu, nici n-am cum să vând. Eu vă voi da declarația dată unui reporter Mediafax. Nici n-am cum să vând acțiunile, sigur. Ați spus textual următorul lucru. Domnul Pădure, haideți să terminăm subiectul și trecem la Triton și Vega. Pentru a nu se interpreta, îmi voi vinde acțiunile, cei 20% pe care îi dețin la Triton și la Vega. Triton și Vega încă e Traian Băsescu, le administrează, Pădure, se ocupă spuneți o minciună, atenție, dar haideți să o lămurim. Spun o minciună. Deci, știți care cei 3 milioane de dolari pe care spuneți că i-ați adus, cine i-a folosit? Ce ați făcut cu ei? Ce i-am făcut cu ei? Cine i-a folosit? GEPA. Păi, deci v-ați făcut propria afacere, nu spuneți că ați adus am adus bucureștenilor și am pus pe Calea Dorobanți o construcție pe care orice bucureștean o vede și nu este o ruginătură pe care spuneați dumneavoastră într-o emisiune că este. Da? Nu, deci eu vă invit, construcția în care ați intrat în domeniul public. Este încălzire electrică în pardoseală datorită unei autorizații care mi-a fost dată de primarul. Este construcția în care ați intrat în domeniul public, puțin neautorizat, da? Domnul Băsescu, și vreți să faceți regulă în București. Nu trebuie să vedeți așa. Eu m-am dus la primăria Capitalei ca om civilizat. Am spus, domnule, uite, vreau să fac și o construcție asta, îmi permiteți să o fac. Întâmplător ați făcut-o neautorizat. Iar e minciună?
Păi atunci de ce vă reclamă omul ăsta, domnul? Deci vă rog să mă iertați, eu am crezut că am clarificat. Domnul Diaconescu, în emisiunea dumneavoastră am arătat autorizația de construcție. Eu știu că în general fanii